Bună dimineața și bine v-am găsit la un nou clip. Astăzi o să facem un gărduleț mic. Avem aici bucățile de plasă. Uitați. Astea. O să le fac eu în așa fel, o să le tai în două, ca să-mi ajungă aici. Vedeți, am pus aici în boloboc stâlpul ăsta. La jumate aici o să vină alt stâlp dintr-ăla și o să mă leg cu stâlpul ăla de acolo, cu țeava asta. Și o să fac un gărduleț, bineînțeles aparatul Stenhouse cu sârmă, fără gaz. Aici o să vin cu două balamale și aici o să fac și o portiță. De ce credeți că o să fac portița asta aici? Gen gărdulețul ăsta. Ca să nu mai intre cățelul. Am un cățel. Iris, o cheamă. O fetiță. Dacă observați acolo, toate cepile de flori a săpat și le-a scos pe toate. Pe toate. Acolo o porțiune, pe acolo alta. E și mai în față alte porțiuni scoase. Și în primăvară, când o să punem ceapa, o să punem și noi roșii, o să punem ce trebuie, o să se ducă în grădină. Și dacă se duce în grădină și începe să sape, e jale. Și o să facem aici gărduleț pentru ea. Trebuie să sudăm și un piculeț. Pare rău, nu pusese masa. După cum puteți vedea, sudura o să iasă cam așa. Ați observat? Ne vedem când terminăm videoclipul. Gărdulețul. O zi bună! Cam așa arată finalul.